Salutare, fraților, bine v-am regăsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Mihai și în episodul acesta o să ne jucăm Amnesia, episodul al doilea din serie. La episodul anterior am strâns 13 like-uri și vreau să vă mulțumesc foarte mult pentru susținere. A mai apărut un joc horror recent, gratis, pe care l-am și instalat și se numește Lairs of Fear 2. Sunt destul de convins că îl știți pentru că nu știu, deși dacă vreți o serie mai rapid cu Lairs of Fear 2, lăsați-mi în comentarii. Dar ideea este că vreau să termin prima oară jocul ăsta Amnesia și apoi să încep cu Lairs of Fear 2. Pentru că dacă încep să le amestec pe toate, nu prea... Adică am foarte multe serii începute și neterminate pe canal. Puteți să vedeți că în fiecare joc cred că am maxim 1 sau 2 episoade, maxim poate 3. Și asta e faza, că eu îmi prea știu să mă țin de serii. Ok, deci dacă mai țineți minte pe unde am rămas, undeva pe aici. Bun. Și vreau să explorez zona. Am trecut pe aici în episodul anterior, țin minte, cred că am trecut, dar cel puțin când m-am jucat am explorat zona și nu prea știu sigur unde ar trebui să ducă chestia asta, dar am sentimentul că porțile ar trebui să se deschidă. Do you know me? Who are you? Where are my children? Trapped, Mandus. Far below us. The machine is fouled. It is breached. It is flooded. The bulkheads are down. The children are engaged. If you help me. Oh, sper să mai pun jocuri de genul gratis, pentru că nu știu, adică jocurile horror, cel puțin îmi place să le joc. Mă sperii, da, mă sperii foarte rău, asta e adevărat, dar e fun, cel puțin, cred că pentru voi e fun să vă uitați și vă place. Așa că nu am nimic de pierdut, frate. Nu am nimic de pierdut. Nu știu sigur ce o să fie următorul episod, cred că o să postez Watch Dogs 2. Dar deja am cam... plec de la subiect și ar trebui să mă concentrez mai mult. Ok, și cum ar trebui să trec? Ok, pot să trag tabloul și nu știu dacă ar trebui să cenzurez. Nu știu dacă e ceva de cenzurat, dar nu o să cenzurez pentru că da. Vreau să închid ușa în spate. În orice joc horror, eu închid ușa în spate. Nimic impresionant. Deșteptat într-un joc horror, dar dacă puteți observa, uite, fără lanternă nu se vede nimic, dar dacă scot lanterna, vedeți? E ceva în patul ăla. Și am o senzație vagă că chestia aia o să fie o problemă. Chestia ar trebui să fac aici ceva obiecte pe care, pot să interacționez, nu? Nimic, bazura, nu? Răspund că... ce e asta? Răspund că rămânem manivela. Am uitat să încerc, deci rămânem manivela. Oricum, știu că Amnesia e un joc destul de lung. Nu știu sigur cam câte ore trebuie să te joci ca să-l termin, dar nu suntem nici pe aproape față, așa că mai avem mult de îndurat. Să dă la sută, mai avem foarte mult de îndurat. Abia am început. Bun, nimic. Și dacă ne mai uităm, mai e ăla acolo? Mai ăla acolo? Deci pot să jur că nu mai... Bă, deci eu am o vedere prin... O să văd în viitor, în caz că nu știați, fraților. Nu știu, e deschisă, ăla nu mai e cel... Da. Ușa e deschisă, ăla nu mai e în celulă. O să-mi iau jumpscare? Na. Nu mi-am luat jumpscare, dar mi-e cam frică. Uh-huh.
Mamă, ce-a fugit Shaolin, mă. Deci cred că am de chestia aia, o să fugim noi în mare parte prin restul pe parcursul jocului, cred că o să fugim de chestia aia, dar până atunci eu zic hai să ne bucurăm de prezent cât timp nu devine serioasă treaba de bază. O poezie. Mamă, băi, deci sunt deștept, am dat două teste la română. Un test la matematică, deci săptămâna asta am dat foarte multe teste, nu am mai făcut față. Momentul ăsta filmez în weekend, nu știu sigur dacă o să-l postez duminică sau chiar sâmbătă. Cel mai probabil o să-l postez duminică pentru că când filmez este sâmbătă și nu știu dacă o să am timp, dar... ca idee, pe total e interesant, m-am descurcat la teste, sunt băiat deștept, nu pot să mint. Ok, și ce s-a schimbat pe aici? Absolut nimic. Nu prea înțeleg ce ar trebui să fac, dar sunt convins că e ceva legat de zona asta, pentru că nu am căutat peste tot și nu e absolut nimic. Camera asta nu am răscolit-o în detaliu, așa că nu știu sigur. Nu știu de ce mi-apare, dar probabil pot să interacționez cu... Ce? Cum se face că nu știam de chestia? Ok. Intrări secrete? E complicat. E complicat, n-am ce să spun. Aveam aici tot felul de planuri, proiectări. Nu știu ce mașinării vreau băieți să facă, dar... Mișto. Încă o valvă, ce facem cu valva asta, ce pornește? Curentul, am pornit luminile. Și papa? Iet? Iet? Mamă, ce mecanism frumos. Aha. Ni s-au deschis porțile astea. Ok. Am ajuns în poveste. Mă simt de parcă vorbesc singur. Băi. Sper că vă place contentul de genul. Sper că vă plac jocurile horror în general. Am văzut că activitatea de la episoade este... A început să scadă destul de rău. Asta e și vina mea, adică înțeleg că postez destul de rar din cauza școlii în mare parte, dar m-aș bucura să recapătăm activitatea și să ajungem din nou pe la 100 de vizionări pe videoclip. La ultima am avut în jur de 30 ceva, 40 ceva de views, ceea ce e destul de slab, dar oricum vă mulțumesc pentru susținere și pentru tuturor care v-ați uitat. Mă ajută enorm. Dar cred că de acum încolo o să încep să filmez mai multe jocuri horror. Pentru că și mie îmi plac, sunt convins că și pentru voi e entertaining să vă uitați. Așa că ce am de pierdut? Dacă cel puțin știu, te ține în priză un joc horror față de unul, habar n-am. Open world. Jocurile horror te țin așa, atent la absolut tot ce se întâmplă. Ceea ce este... un lucru bun, adică asta e și ideea, să te focusezi pe joc. Bun. Mă simt safe afară, nu știu, mă simt mult mai safe afară decât înăuntru. Creepy. E foarte creepy, fraților. Băi, foarte creepy.
acum îmi pare rău pentru inactivitatea pe canal, fraților, dar degeaba am explicat că nu pot să mai postez la fel de când am început școala. Săptămâna asta chiar am avut foarte mult de învățat și am dat multe teste, multe ascultări, a fost destul de greu. Dar am făcut față. Dar dacă încercam să filmez, să editez, să postez, nu știu dacă mai aveam timp de toate astea, așa că asta e tot ce pot să spun în apărarea mea. Și intrăm în atmosferă. E din ce în ce mai creepy, dar adică trebuie să recunoașteți și să admiteți. Iar sună telefonul. Aș traduce ce spune, dar nicio șansă. What do you need me to do? How can I find them? Always deep Amandus, through the piston room and into the tunnels, then find the bilge and flush the rotten water. I will help you where I can, but you must be swift, my little friend. Nu știu, fraților. Și... Pau. E safe? Vreau să mă duc cu felinarul, lanterna, pe felinar. Vreau să mă duc cu lanterna stinsă, pentru că nu am nicio garanție că este safe unde mă duc, adică... Vedeți, cu tremur, habar n-am ce e asta, dar mă sperie, așa că o să stin lanterna. Pot să o aprind înapoi, bun. De aici o să începem să avem jumpscare-uri în mare parte, așa că țineți-vă bine pentru că cel puțin pentru cel care se joacă e groaznic, nu știu cum e pentru mamă și m-am speriat de butoiul ăla, am zis că e porcul magic, nu știu. Și ce ziceam? Deci, nu știu cât de creepy e jocul ăsta din punctul vostru de vedere, dar pentru cel care se joacă e groaznic. Deci mi-e foarte frică în momentul ăsta, chiar dacă nu pare cine știe ce pare. Ai urcat ceva deasupra mea. Pot să jur. Probabil cel mai logic ar fi în cămăruța asta. Uite un fuse. V-am zis că ar fi ușor. Și altul. Sunt două fuse-uri, cine știe cum. S-au gândit că poate buguim noi ceva pe acolo și a pus două să ne asigurăm, dar... Bine, e bine, nu e... Mi-a obosit și gura la cât am vorbit. Deci mi-a obosit și gura la cât am vorbit. Ușa asta este încuiată, păi știu ce trebuie să fac dacă e încuiată sau blocată, de ce o fi băia blocată? Ce trebuie să fac aici? Trebuie să las sfânghia asta în sus, în jos, în... Cred că am terminat, nu? Mamă, e foarte somn, n-am mai dormit cum trebuie de mult. Din cauza școlii. Mami, poți să bat puțin mai încet? Da. 19 minute, nu știu la cum cât o să iasă la editare, probabil o să tai jumătate din el, pentru că vorbesc aiurea fără sens și plictisitor, dar cine știe. Haha. Oricum, sunt convins totuși că e mai bine decât contentul pe care îl aveam înainte, pentru că înainte era un gameplay simplu, adică pur și simplu mă jucam și nu era interesant. Nici acum nu e interesant, dar acum măcar pot să interacționez cu voi și să comunic cu voi. Live nu, am încercat să fac live-uri, nu prea am posibilitatea din cauza internetului care e destul de slab, dar pot măcar prin videoclipuri să interacționez cu voi. Așa cum filmam înainte, pur și simplu un gameplay,
nu prea aveam posibilitatea asta. Plus că dacă vrei să vă uitați, striga gameplay, căutați pe YouTube gameplay walkthrough și o găseați. Dar așa o serie în care și eu comunic cu voi, sunt convins că e mai mult mai interesantă și trebuie să pornesc generatorul ăsta perfect. Point. Bun, am urcat aici sus și de aici ce ar trebui să iau? Care e scopul pentru care am venit aici? Se deschide partea asta, nu? Fac parcurs. Ceva. Ceva parcurs, habar n-am. Ah, jumpscare-uri slabe. Nu mă sperie de a... Trebuie să fie măcar un jumpscare acolo să-mi sară ceva în față, așa dacă părinții mi-au promis cu tremură imaginea. Stăpuț, se poate mai bine. Sunt convins că se poate mai bine. Și de aici? Pe unde? Pe aici pot să intru? Ah, e încuiată. 100% pot să intru. O, înseamnă că eu pe aici, pe sus. Și asta e încuiată. Ce pare de asta jocul. De ce îmi faci de astea jocurile? De ce? Bun, deci trebuie să mai accesez încă un fuse. Interesant, un fel de mini puzzle. Se poate mai bine de atât. Jocul ăsta nu e foarte horror, dar am atmosfera pe care ți-o dă 100% e creepy. Trebuie să o admiți, atmosfera pe care ți-o dă e creepy. Își face treaba. O scrisorică, puneți-mi pauză și ziceți că n-am chef. Îmi clipărește lanterna felinarul, foarte, foarte mișto. V-ați văzut asta? Despre tipurile astea de jumpscare-uri, cred că vorbeam, adică... nu mi-a sărit el în față la propriu, când mă sperii nu încep să urlu sau ceva. L-am văzut și de data asta pe acolo. Când îl văd în general, am tendința să mă pun pe crouch și să mă pun pe lanterna. Pentru că mi se pare și logic să faci asta ca să nu te observe. Imaginea de exo opusă, frate, nu prea are treabă pe atunci. Dar nu înțeleg, adică e un fel de șobolan. Mult mai mare ca un șobolan, adică un șobolan imens. Care nu știu, are, seamănă cu un porc, dar e un șobolan imens. Și mi se pare foarte creepy, adică ce e atât de om într-un șobolan imens? Ah, am găsit un fuse. Nu cu mine fuse-urile, trebuie să te duc undeva la un generator. Care nu știu pe unde era, dar îl găsesc eu. Mi-e foarte somn, băieți. N-am dormit bine azi noapte. Ok, place fuse și trage-te manivelul foarte frumos. S-a deschis ceva, nu știu ce s-a deschis, dar s-a deschis ceva. Încotro oare, cred că drept în față mi se pare și logic. Mamă, deja filmăm de 27 de minute, are filmarea asta. Adică eu vorbesc de 27 de minute singur continuu. Sunt ireal.
foarte ireal. Sper că vă place oricum. Depun mult efort să editez clipurile astea și thumbnail-uri, să le postez, să le filmez, să... Nu știu, în mare parte o muncă destul de... Adică sunt multe procese prin care trece un videoclip până să fie postat. Și tocmai de aia sper că vă place și apreciați tot efortul pe care îl depun. Pentru că, da, arătați niște... Pentru că, da, sunteți activi. Nu pot să mint, sunteți mai activi ca mine pe canalul meu, adică eu nu postez foarte des, postez maxim o dată pe săptămână, uneori două de două ori pe săptămână, dar pe când a început școala prea mai timp, dar chiar dacă postez atât de rar, voi toți sunteți o parte activi la videoclipuri și înseamnă enorm tot sprijinul vostru. Bun, băieți, și mergem în jos. Oricum, abia aștept să termin și jocul ăsta, chiar dacă am mult de jucat până să-l termin, adică e un drum lung. Vreau să filmez și Layers of Fear 2, pentru că cred că e mai scary decât Amnesia. Așa am auzit că se pronunță, nu Amnesia, Amnesia. Deoarece e mult mai recent și jocurile mai recente sunt mai scary pentru că sunt mai bine realizate. Ok. În sus, drept în sus. Foarte frumos. Și cred că o să închei aici, băieți, episodul, deoarece deja m-am lungit la 30 de minute și nu vreau să-l lungesc foarte mult, pentru că asta nu însemna și foarte mult de editat și tăiat și ambiental și tot, adică e complicat, e un proces lung, cum am spus. Așa că cu toate acestea, vorbim, fraților, eu am fost Mihai și ne revedem data viitoare. Pa, pa!